Numărătoarea inversă a început. Câte rezervări sunt, doamna Lavinia? 972 erau mai devreme. Dar care e explicația că toate locațiile, toate deschiderile, totul, de fiecare dată la Taverna Racilor se creează așa o mare isterie și vine toată lumea? Care e secretul? Răspunde la întrebare. Cum tu te duci în alte părți și vrei să mergi în cele mai bune locuri și unde au cea mai bună mâncare, așa aleg și clienții noștri să facă la fel. Mi se pare just răspunsul tău. Mi se pare just. Așa că, dragilor, veniți aici la Taverna Racilor. Uitați, acolo este și branduirea care a făcut frăție cu restaurantul Cucinătii și vă așteptăm aici pentru o lună de zile. Pe aici, pe acolo. Vino. Hai să intrăm în restaurantul încă se amenajează, baloane, scaune. Pregătiri intense. Dăm pregătiri intense, mai avem 2 ore, la 12 deja avem primii oameni sosiți. Love!